Salutare tuturor lumea și bine v-am găsit la un episod de Case Opening. Aici pe Case Opening Simulator 2. Hai să vedem ce ne pică. Jucăm pe cutia Bravo. Puteți să vedeți. Puteți da la cutii. Aveți case-uri. Ia să vedem mod asta. Astea nu prea e noroc. Dar să vedem. Ce v-am zis? Carlos, fără noroc. De-aia eram pe Bravo. Aveți la inventării, vă arată rancul și aici în jos vă arată câte iteme aveți. Eu am 231 și banii în stânga și câte pagini. Contracts. Aici puteți da, puneți niște arme ca să vedeți ceva în schimb. Hai să vedem. Hai să punem de astea. Pac. Și nu să ne dau o armă la schimb. Aceasta. Așa funcționează. Aici pur și simplu ca asta. Jackpot. Conflict, ruletă și shop. Noi deocamdată dăm la case. O să mergem și la casino. Wow, ce are? Mac, te rog, Mac. Yes, am făcut rank up. Silver Elite Master. Hai mă, dă-ți sper că n-am. Oh, M4A4. Hai să mergem la casino, că făcă nu prea mult noroc. Băgăm mâna de fiecare. Add items. Bă, n-aș vrea să mă risc. Bă, mi-e frică. Start. De ce am făcut asta? Habar n-am. Nu înțeleg de ce am vrut să fac asta, dar văd că mă arată de multe ori. Deci acum dacă pierd, ghinin. N-am cum să pierd eu. Dar acum hai să mergem la conflict. Nu. Vreau la conflict. Casino. La ruletă. Haideți să punem 10 pe roșu. Spin. O pica verde. Mai băgăm 10 pe... Băgăm 10 pe negru. Ce-am făcut? Zis? Băgăm 10 pe negru. Am băgat 20. Ai, negru. Acum băgăm 10 pe asta. Habar n-am de ce tot dau acolo la casino. Negru. Bun. Dacă băgăm maximul pe asta. Niciodată. Hai să băgăm 10, nu pe verde. Am atâta pe verde. Și 10 pe asta. Orice ne pică aici mă profit.
Haha. Nu ești pe grafit. Da, shop. Ce aici? Oh. Cât costă asta? 1850. Bă, aș cumpăra de parcă o am. De asta 2. Parcă o am și mi-e frică să o iau. Pe 90 că da. Nu cumpăr nimic. Hai să mai deschidem case. Ne pică ceva bun oare? Da. Și dacă iau de ceva profundal, eu sora mea vorbește cu bunica mea și ești tata e lângă sora mea. Și mie un caldă nu mai pot. Sau, se zice, e o căldură. Habar nu. Și Glock te rog. Glock. Așa. E bine decât nimic. Nu acum. Păi tata e vrea să te ducă la... să se curge și vrea să te... Hai de în 2 minute. Da, sună să vezi când vine. Bine. Nu. Cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Carlos. Ne revedem la viitoare. Pa, pa.